O să-i fac pe plac unui băiat de aseară, de la Gabi Safta, care a scris în chat, să-l iau pe Ștefănescu. Uite că mi-a venit acum ideea, într-adevăr îl iau pe Ștefănescu. Ștefănescu este un băiat puternic, este un jucător care... Nu jucător, îi spun fotbalist că este fotbalist. Și pe el îl voi lua, îl voi da puțin din energia noastră pozitivă ca să fie încurajat și să simtă că suporterul este alături de el, indiferent de situație. Da, stai că acum să ceartă între ei, să ceartă discuții de joc. Da, dați distribuiri, domnilor, ca să poată să intre toată lumea și să dăm informațiile corecte. Domnilor, stați puțin că nu prea văd câți au intrat, da? Din ce văd, sunt 3.000 sau 4.000? Aupa! Mamă, Mihai Popescu! Mihai Popescu! Deci, cred că s-a terminat. Da, s-a terminat. S-a terminat antrenamentul. S-a terminat antrenamentul. Au câștigat, cum se spune, au câștigat fundașii. Da? Deci, fundașii împotriva atacanților, din ce văd eu. Da. Da. Fundașii și mijlocașii împotriva celorlalți mijlocași atacanți. Da. Voi lua pe Daniel Berligea și pe Mihai Popescu. Imediat. Uitați și pe copilul ăsta înalt. Da? Al treilea portar al nostru. Al patrulea, de fapt. Un copil extraordinar. Înalt, mare. Da? Imediat acum o să vorbesc cu... Așa că băieții se duc acolo lângă meme. Îl voi lua pe primul. Hai să vedem unde e. Da, uite pe unde e acolo. Băieții se duc să joace obligatea. A, mă duc un pic până una alta. Să mai pregătim puțin joaca către... Ăsta e, mă, viața noastră. Ăsta e viața noastră, mă. Pentru ăsta, peluza. Da? Până când o să-l iau pe Daniel Berligea, o să-l iau pe Berligea, o să mă bag aici, între panterele mele. Între pantere. Dați-vă mai aproape puțin panterelor. Panterele noastre. Da? Panterele. Hai, tată, hai. Da? Luis Filipe, sper să-și revină și să-l bage în teren. Sper să fie puternic și să fie tare. Va veni și rândul lui să intre în teren și știți bine, Luis Filipe e fotbalist, tehnic. Am stat lângă pantere, acum mă duc să iau pe cei doi. Uite-l că vine, unul din ei este prima dată când va intra la noi pe live, pe live-ul suporterilor. El este Daniel Berligea. Salutare tuturor! Bine ai venit, Daniele, la noi. Noi suntem bucuroși că ai venit alături de noi. Suntem bucuroși că
Avem acum un număr nou acolo unde trebuie. Eu spun sincer, și înainte spuneam că jucai la CFR. Când jucai la CFR, spun sincer, singura frică de tine mea. Și am spus-o nu acum. Am spus-o de foarte mult timp și am spus dacă ajunge la noi, este un transfer extraordinar. Ce le transmiți tu suporterilor, în afară de faptul că ne pare rău că nu joci cu CFR-ul? Bine, e o clauză tâmpită din punctul meu de vedere, dar asta e, trebuie să o respectați. Ai venit la noi cu ce gânduri? Gânduri mari. Trebuie să luptăm, să câștigăm din nou campionatul și să facem cât mai bine în Europa, să ajungem cât mai sus, să arătăm că avem valoare și pe anul viitor, câștigând campionatul, să încercăm să ajungem în Champions League. Te pupă fratele tău. Îți mulțumesc din suflet, ai toată susținerea noastră a suporterilor și vei fi prezent acolo în inimile noastre. Te-am pupat. Da. Asta este opinia lui Daniel Brâlgea. O să-l iau și pe Popescu. Îl aștept pe Popică. Bravo lor. Atitudine. Asta înseamnă atitudine. Op, șah, că a venit. Stai așa, că a venit altă panteră. Altă panteră care a fost plecat la lotul național. Pantera asta, asta e adevărată panteră. Ia uite-i, toți patru panterele. Panterele din, cum se spunea odată, panterele din Ghencea. Acum sunt panterele de la Steaua din Liga 1. Ia uite-l. Say something. Unde-i plecam, mă? No. Where you going? Salut, ia, lăsați-l că nu n-a înțeles despre ce e vorba. Să salute suporterii. Salute suporterii. Să salute suporterii. Jale cu el. Da, Enghizana asta este el. Dai ce să-i faci. Da. Nu prea e asociat el cu astea. Da, fuge de multe ori. Dar acum, deci, a fost Daniel Brâlgea, îl avem acum și pe Mihai, pe Mihai Popescu, care toată lumea spunea, Mihai, stai un pic, ești pentru prima dată în live cu suporterii. Toată lumea, știți, când a semnat cu noi, imediat băieții aia buni din altă zonă, l-a dat repede cu Dinamo, ca să vezi, Doamne, să-l întărâte împotriva noastră, noi împotriva lui. Nu, domnilor, a ajuns la noi, este fotbalistul nostru, noi nu ținem cont la ce echipă a jucat și chiar dacă a jucat la Dinamo, nu, niciodată nu a înjurat Steaua sau niciodată nu ne-a jignit pe noi suporterii. Mihai, bine ai venit la noi! Salutare, salut băieți! Aici stăm de vorbă cu suporterii, a făcut-o și înaintea ta Daniel Brâlgea. Ce le transmiți tu suporterilor în general? Pentru obiectivul tău, de ce ai venit la noi, cum ai venit la noi, noi ne bucurăm că ai venit. Sperăm să fii într-o formă bună și să fim cu toți alături. În primul rând, respect pentru ce faceți, respect că veniți, susțineți echipa necondiționat. Vreme bună, vreme rea, nu contează, sunteți acolo, sunteți alături de echipă și pentru asta pentru mine e cel mai important. Oriunde am fost, pentru mine a fost cel mai important lucrul ăsta. Vă mulțumesc dinainte, o să vă mulțumesc în continuare. Împreună o să facem lucruri mărețe. Sunt aici să dau totul, ăsta sunt eu, sunt făcut de muncă, nu contează unde am fost, ce am făcut, acum sunt aici și o să dau cea mai bun pentru echipa asta. Când joc, când o să joc, o să intru pe teren cu sufletul deschis și gata să facem performanță. Mihai, îți doresc baftă, bine ai venit la noi. Și asta înseamnă zi bună. Asta înseamnă. Asta înseamnă, băieții, important este ca jucătorii care vin la noi să-și dea viața pe teren și să arate că sunt fotbaliști. Și nu ne interesează unde ai jucat, nu ne interesează trecutul, n-am jurat niciodată echipa, n-am făcut gesturi urâte împotriva noastră a suporterilor. Așa că pentru noi este important să-și facă meseria la noi. 1 la 53, da, mi-a adus aminte. Și da, mi-a adus aminte acum. Dar o să-l pun pe imediat, să vedem acum pe cine pun
să spună de la 1 la 53. Da, este acea tombolă. Este acea tombolă care trebuie trebuie să câștige un membru cotizant. Trebuie să câștige un tricou cu Tavi Popescu cu semnături. Tricou depus în tablou și uite, îl iau pe Luis Filipe. Luis, vino puțin. Îl iau pe Luis Filipe. Nu știe despre ce e vorba. Spune-mi și mie un număr de la 1 la 53. 70. 7, nu, de 7, la 57. 7? 7, 7, 7, 7, da. 7. Deci numărul 7, mersi Filip. numărul 7, Adrian Spiță, este câștigătorul tricoului cu Tavi Popescu, cu semnături. Pozele vi le-am trimis pe grupul de WhatsApp, unde se vede clar cine semnează, cum semnează, ca să nu zică lumea că se întâmplă altceva. Deci, îmi pare rău, am uitat, fără să-mi dau seama, în interviu cu Brligea, trebuia să-l pun pe el să spună acel număr. Dar, dacă tot i-am prins aici pe ei, ne-a spus Luis Filipe, numărul 7. Deci, Adrian, numărul 7 este câștigătorul tricoului. Da, o să mă îndrept un pic înspre... până mai găsesc un jucător să mai vorbim cu el, dar văd că cred că îl iau tot pe Olaru, pe capitanul echipei. Domnilor, haideți să începem să dăm informațiile pentru Cluj, prima dată. Deci, înainte cu două ore de meci, majoritatea suporterilor știu, înainte cu două ore de meci, la peluza, la sectoarele pe unde intrăm noi, cu două ore înainte pentru achiziționarea biletelor. Primul lucru, rezervarea biletelor pentru membrii cotizanți și membrii peluzei, care și ei, repet, sunt membrii cotizanți. După care vor intra toți suporterii care vor veni acolo, vor intra în posesia biletelor, se va face acea listă și se va da bilete pentru toți suporterii. Da? Deci la Cluj am lămurit situația. După care vine meciul cu Petrolul, deci am spus-o, jucăm în Ghencea. Pe 26, avem meciul cu Letonia, nu? Cu cei din Letonia, dacă nu mă înșel. Pe 26, nu mai știu. Cred că pe 26. La fel, membrii cotizanți, biletele rezervate, atenție, da? Și în următoarele zile, dacă nu în seara asta, în următoarele zile se va lua hotărârea, sau în seara asta se va lua hotărârea și cel târziu, cred că mâine sau poimâine, se va anunța când se vor introduce pachetele pentru cele 4 meciuri, da? Din Europa League. Informația o voi primi și eu pentru a putea promova când se pun pachetele în vânzare. Mai sigur, în seara asta se va afla și dacă e, voi intra la Gabi Safta și voi spune la el acolo, voi spune exact procedura, cum se va întâmpla. După care va veni deplasarea de la Salonic. Atenție! Da? Aici am primit foarte, foarte multe mesaje. Dialogul între clubul nostru și cei de la PAOK a fost în felul următor. Informația clară și nu se va mai schimba nimic aici, pentru că s-a stabilit împreună cu mine ca suporterii să vină
la Salonic, la Port, întâlnirea va fi, indiferent că va veni din România sau că e din jurul Salonicului sau din Salonic și ajung la stadion, e cu totul altceva. Dar cei care vor veni din România, cei care vor să vină în Port, întâlnirea va fi în Port, acolo ne va prelua, ne va prelua poliția, jandarmeria din Salonic. Vom plăti 5 euro. 5 euro vor plăti și se va sui în autobuze. Ne vor pune la dispoziție autobuze pentru a ajunge la stadion. Toate mașinile, cei care vor veni cu mașinile, cei care vor veni cu microbuze, noi care vom veni cu microbuze, ne vom aduna la Port în Salonic. De acolo vom plăti 5 euro. Stai puțin, Darius. Știți că de fiecare dată când i-am luat lui Darius, am câștigat, te pup, capitane. Ziua. Suntem pregătiți pentru meciul, da, de duminică. Vă așteptăm la Cluj duminică. Sper să... Știi că și tribuna a doua și tot, suntem mulți peste tot. Simțim ca acasă, nu? Da. Sper să câștigăm și te pup, Darius-ică. Să urcăm acolo în dinero. Te pup, Darius-ică. Deci, a fost și Darius. L-am lăsat să prindă, noroc băieți. L-am lăsat să-și facă antrenamentul. Revenim înapoi la subiect. Deci, în felul următor. De la Port, în momentul în care ne-am strâns la Port, acolo vom lăsa mașinile. Acolo ne vom întâlni cu toții și ne vor asigura autocare. Da? Ne va asigura autocare cu 5 euro de persoană. Ne ia din Port, ne duce la stadion, de la stadion ne duce înapoi în Port. Da? Deci autocarele lor, autobuze, autocare ce au, ne vor duce după meci, ne vor duce înapoi în Port. Da? Acel autobuz, autocar sau ce este, costă 5 euro. Nu știm dacă cei 5 euro îi vor include în bilet sau trebuie să-i plătim separați. Dar biletul costă 5 euro, 25 de euro, biletul în peluza noastră. Avem la dispoziție 1450 de bilete. Din ce știu, sunt cerințele foarte mari și din ce mi s-a cerut mie. Prima dată când voi primi acest link, atenție, linkul pe care eu îl voi primi pentru biletele suporterilor noștri, prima dată voi asigura biletele membrilor cotizanți. Peluzei, da? A peluzei și după care atunci voi comunica cu clubul ca toți împreună să postăm link-ul pentru a intra în posesia biletelor. În momentul în care va fi postat pe site-ul clubului, va fi postat pe site-ul Peluzei Nord, va fi postat pe Facebook-ul meu, pe TikTok-ul meu, va fi postat pe asociația Salva Steaua, în momentul în care vom da drumul la acest link, atunci fiecare își poate procura bilete. Dar prima și prima dată vom asigura biletele membrilor cotizanți și a peluzei, care și ei sunt, repet din nou, sunt membri cotizanți. Să nu omit ceva, să-mi aduc aminte. Am spus despre bilete, cum intrăm în posesia lor la Salonic. Diseară, repet încă o dată, e posibil ca să se ia hotărârea ca biletele, cele patru meciuri care le avem acasă, diseară să se ia o hotărâre. Nu știm deocamdată. Nu vreau să spun ceva care nu este adevărat.
până nu avem cu siguranță, până nu avem cu siguranță, nu avem confirmare de la club, de la meme, de la cine se ocupă de chestia asta, nu avem cum să dăm informații. Așa. Deci până acum cred că v-am dat informația clară cu clubul, cu ce se întâmplă. Nu știu ce a mai rămas de spus. Stați să-mi aduc aminte. Nu cred că mai e nimic de spus, de adăugat la deplasare. Deplasarea noastră, dacă vreți să o știți, la PAOK, vor fi organizată cu... Stai puțin că nu... Nu știu, stai că mi-a scris ceva Adrian. Mai scriu-mi o dată, Adrian, că nu pot să ies din live, ca să văd. Bate soarele în telefon și nu prea văd bine. Ia spune acum, Adrian, mai dă-i o dată. Mai dă-i o dată. Da. Da, a plecat. Știu că e ziua lui Băluță. Da, știam că e ziua lui Băluță. Dar a plecat către stadion, către vestiar și n-a avea rostul să fug după el. Bun, domnilor, deplasarea de la Salonic din România, au luat majoritatea oamenilor care au mers sau luat legătura cu asociația, s-au înscris în asociație și le vom da link-ul celor care s-au înscris în asociație. Majoritatea oamenilor au luat legătura cu Adrian Spiță, a luat legătura pentru a intra în asociație. Asociația vă rezervă biletele în deplasări, unde le plătim cu toții, iar acasă, toți membrii cotizanți vor avea biletele asigurate și gratuite pentru cei care sunt plătitori și sunt membrii cotizanți. Da? Așa că aviz celor care am promis aseară că nu vorbesc de nimeni, vorbesc strict numai de noi și nu vreau să intru în alte subiecte. Da? În rest, dacă mai sunt informații și trebuie să le aducem la cunoștință suporterilor, cu siguranță voi intra la Gabi Safta și voi spune acolo, voi informa acolo toți suporterii despre ce este vorba. Gabi Safta este colaboratorul site-ului Fanatic, da? Un site care oamenii coleg informații de acolo. Din punctul meu de vedere, este unul, nu-i fac reclamă, nu fac nimic, dar ceea ce fac ei, cred că este cel mai corect site la momentul ăsta, Fanatic. Bravo lor, bravo Horia, n-am nimica și dacă mă critică, informațiile le dau corect ei. Așa că, ce pot să vă spun, un weekend plăcut pentru toată lumea, vă așteptăm la Cluj, toată lumea la Cluj. Cu siguranță nimeni nu va rămâne pe afară, asta ca să știe toată lumea. Și știți foarte bine că nu am lăsat niciodată suporterii pe afară. Am dat biletul meu și tot n-a rămas nimeni afară. Bine, cu excepția unor stadioane mici, care toată lumea a înțeles. Așa că toată lumea la Cluj, alături de echipă, toată lumea mobilizare. Să fim lângă echipă, suntem singura echipă din România care jucăm în Europa League, suntem singura echipă din România care reprezentăm România în Europa și vom fi singurii, atenție, dacă va fi adevărată, nu cred, nu știu,
nu, și nu cred asta, am vorbit și eu, am mai vorbit și eu cu cineva, vom fi singurii suporteri care vom participa. Adică, nu știu, va mai fi, îți dai seama că vor mai fi care vor participa la licitație. Aseară mi-a venit ideea și voi participa, eu împreună cu asociația, evident, vom participa la licitația pentru embleme, pentru nume, participăm și noi. Ne-am anunțat prezența la participarea licitației. Și vom strânge fonduri și o vom lua noi. Da? Și atunci nu mai poate să zică nimeni nimic. Cu ea nu știu cine, cu ea nu știu cine. Da? O vom lua și o vom da clubului. Pentru că știe toată lumea cine este Steaua la momentul ăsta, știe toată lumea unde este Steaua, da? Și iarăși nu vreau să intru și să, că am spus că azi nu vreau să vorbesc de nimeni, pentru că este mai important ceea ce trebuie noi să facem și atunci nu vreau să vorbesc de nimeni, am pus punct la capitolul ăsta, decât v-am anunțat că avem intenția să participăm și noi la licitație, din ce am văzut și eu din presă, că se va scoate la licitație. Bun, domnilor, eu vă mulțumesc. Știți foarte bine că informațiile clare, corecte, fără surse, fără nu știu cum, să o dăm noi cu... Avem din surse că se întâmplă nu știu ce. Din surse că s-a întâmplat nu știu ce. Nu, domnilor. Noi nu avem surse. Noi avem live-uri direct cu jucătorul. Avem cu conducerea, dacă vrem. Avem cu toată lumea. Cu cine ne convine nouă și cu cine vrem noi. Da? Și informațiile despre jucători, despre accidentări, despre ce se întâmplă, da? Le avem de aici. Alexandru e și el pe un drum bun. Sperăm să-și revine foarte repede. Accidentați nu prea mai avem. Îmi pare rău că nu joacă Brilegia la Cluj. Este o clauză, din punctul meu de vedere, o clauză inutilă. S-au plătit atâția bani pe el, de ce să nu te folosești de el? Ia-l, bă, frate, dacă mă bate pe mine, asta este. Mi-a demonstrat omul că e fotbalist. L-am dat, trebuia să-l dau la altă echipă, să nu te dai aici. Dar astea sunt condițiile, astea sunt clauzele. Nu ne putem băga în chestiile astea. Bun, domnilor, dacă mai am ceva de adăugat la informațiile pe care vi le-am dat până acum, cu siguranță în următoarele zile Gabi Safta îmi dă mesaje, intră, îi spun că da și vă aduc la cunoștință toate informațiile. Deci, am spus despre Salonic, cum se va întâmpla, ce se va întâmpla și cum trebuie să ne mobilizăm pentru Salonic. Da? La Cluj, la fel, acasă cu petrolul, da? Așa că și în Europa League, haideți să ne mobilizăm, pentru că echipa are nevoie de noi acum și trebuie să fim alături de ei. Indiferent de rezultat, trebuie să fim alături de ei, pentru că tot timpul am făcut lucrul ăsta. Bun, domnilor, vă mulțumesc!